Închide ochii și așează-te confortabil. Inspiră adânc. Simte cum aerul îți umple plămânii. Apoi expiră lent, lăsând tot ce nu-ți mai trebuie să plece. Cu fiecare respirație, corpul tău se relaxează, iar mintea se liniștește. Ești aici și acum, în ziua ta de renaștere. Imaginează-ți deasupra ta un soare strălucitor. Razele lui aurii coboară spre tine, te ating ușor și îți umple trupul de lumină. Simți căldura pe frunte, claritate și înțelepciune. Simți căldura în inimă, iubire și recunoștință. Simți căldura în tot corpul, sănătate și vitalitate. Astăzi, soarele îți aduce un nou început. Acum, lasă cuvintele să se așeze în tine. Repetă-le în gând sau cu voce blândă. Astăzi începe anul meu personal. Primesc sănătate deplină, echilibru și putere. Mă deschid către abundență și prosperitate. Succesul vine către mine ușor și natural. Merit să fiu fericită și împlinită. Fiecare zi din acest an este plină de binecuvântare. Sunt recunoscătoare pentru darurile vieții. Cele 12 luni ce urmează strălucesc în fața mea, pline de bucurie și oportunități. Simte cum fiecare afirmație se transformă într-o rază de lumină care intră în aura ta și rămâne acolo, ca o protecție și o sursă de putere. Respiră adânc și vizualizează cum soarele rămâne în tine, strălucind din interior. Știi că în acest an va fi un drum plin de sănătate, abundență, succes și prosperitate. Repetă: astăzi aleg să strălucesc. Astăzi aleg să trăiesc în lumină și bucurie. Astăzi începe cel mai bun an al vieții mele. Zâmbește ușor și păstrează această lumină în inimă. Iar când ești pregătită, deschide ochii și adu cu tine energia soarelui în tot ceea ce vei face.